și toată viața înainte. Și facem cea mai frumoasă oră. Bine, bă! Pentru toată lumea. Veniți copiii noștri, am ajuns la anii mei. Veniți copiii noștri, am ajuns la anii mei. Las copii buni ca cu mari, o camionă târâța mai mult și împărțiți-o între voi. Poate poți avea nevoie. Las copii buni ca cu mari, la munca mea, dar câți ani mai mult și împărțiți-o între voi. Poate poți avea nevoie. Hai mai fi! Și împărțiți-o între voi. Poate poți avea nevoie. Las copii buni ca cu bani, la munca mea, dar câți ani mai mult și împărțiți-o între voi. Poate poți avea nevoie. Hai mai fi! Pentru ce avem să strângă. Dacă mor mâine, pui mâine, ce avem e cu tine, un coston și o pâlnărie. Le-am spus la copii, la fel să facă și ei, să nu strângă mereu, numai că să îi ajungă. O să nu-și ceară de la gură nici organul cu cătură ce merge inima, dar și mie să-mi ia gură.
O le-am spus la copiii mei, la fel să facă și ei, să nu strângă minte, numai că să te ajungă o foc. O să nu-și arde la gură, nici măcar o cătură ce mi-aș